Deci am ajuns în Râmnicu Sărat, în inima acțiunii gastronomice de astăzi. Da, de ce? Pentru că am făcut cea mai nouă locație pe traseul E85, DN-ul care duce spre București și leagă toată Moldova de București. Și nu e pur și simplu. Oprirea aici poate se transforme într-o poveste adevărată cu delicii culinare. Wow! Hai să descoperim împreună! Deci, să-ți fac o mică introducere despre această locație. Este AVO, Farm to Table. În această locație noi am fost invitați să aducem acel spirit și suflu etno-minimalistic a gastronomiei moderne, culinarie cumva românească nouă, într-un spațiu care este destul de renumit și foarte mulți ani a atras atenția tuturor călătorilor și cam 65% din clienții acestei locații vin cumva din drum din București spre Moldova, din Moldova spre București. Și sigur, că undeva la mijlocul drumului se opresc aici, la Hanul Poienița. Vorbim puțin parametri arhitecturali, este o clădire la parterul unui hotel. Hotelul este în faza 2 de renovare. Prima fază am zis să facem restaurantul. 2 etaje, o înălțime foarte mare, aproape 6 metri înălțime, mezanin, în care sunt locuri mai retrase. Hai să descoperim fiecare zonă în parte. Deci, natura este prezentă aici, nu doar în variantă pampa sau uscat, dar și avem și copaci adevărați. Da, aduși speciali, sunt naturali, sunt vii, deci poți efectiv să stai sub un copac care îți creează acea emoție, dramatism și sentiment de bine. Cum ar fi mișto să mănânci așa o ciorbiță sub un copac, dar nu unul simplu, un măslin de câteva sute de ani. Wow! Ce zici? Nu vrei să testezi? Ce avem aici? Sunt niște lempi custom-made, deci sunt produse făcute de mână. Chiar personal proprietarul a stat câteva zile și a contemplat, a lucrat după schițele noastre. Eu m-am dat la o parte pentru că știi bine treaba. Noi căutăm cumva etnicul moldovenesc, românesc, să înțelegem care sunt elementele care vor defini acea amprentă istorică a noastră. Și când va veni un neamț sau un francez aici, va zice, da, de unde sunt astea? De unde sunt? Sunt ale noastre. Din câmpuri, de la handmade-ul nostru, totul este al nostru, de aceea este pentru noi și pentru voi, tu care vii aici și vei pune mâna, eu puțin cam sus, dar o vei simți măcar. Avem câteva tipuri de organizare la nivel de șezut. Sunt vreo 4-5 modele de scaune și scaune mai înalte și mai joase, dar principiul este demi-fotoliu. Am profitat de posibilitatea să avem mese late pentru că acele mese copioase cu mâncare tradițională mare trebuie să-și permită și comunicarea pentru 4 oameni și să te simți confortabil când stai la masă într-un demi-fotoliu veritabil care zice de clasa restaurantului. Deci, ca să fie treaba, știi ce mai făcut, da? Era un element sus de la mezanin, un balcon. Și de obicei, știi cum apar chestiile cu sticle, și am zis că trebuie să dăm în valoare și textura aia noastră care îmi place. Dranca se mai zice cumva, se decorau pereții, știi, înainte, cu var, cu asta. Și uite ce apare aici. Această textură a lutului, da? Care devine ca un element de decor. Plus, am venit cu o vitrină, nu e o vitrină, e o bibliotecă plină de ulcioare, de lucruri făcute manual, aduse cu pampa și toate aduse aici în fața ta pentru a da acea emoție de boho style și spirit românesc. Aici noi avem niște panouri acustice, da. În spatele acestui panou este, aici se vede în textură, 1 centimetru de textură acustică, spațiul fiind foarte înalt și foarte mare, îți permite să ai acel efect de confort acustic. Mamă, ce culoare verde și faină! Deci, aici am vrut să facem o zonă mai retrasă, e ca un amfiteatru, să zicem așa, în care pampa-sul și culoarea aceasta verde, e un verde special ales, să avem un contrast natural. Avem un spot care vine drept deasupra mesei și
realizează acel smooth, acel efect moale de lumină care îți permite să savurezi mâncarea când este servită corect și la lumina potrivită. Ne aflăm într-o cameră frigorifică. Da, sunt mai îmbrăcat puțin pentru că aici avem colecția de vinuri care te va întâmpina mereu în prima fază. În faza 2 vor apărea aici produse de la fermă. Fii pregătit pentru că aceasta va fi povestea care va schimba destinația ta pe viitor. Dar vinurile le vezi, sunt o cameră răcită, plus produsele care sunt special pregătite dacă vrei chiar și un steak maturat, îl ai și aici și un cârnat foarte fain. Aici, lângă acest Moș Crăciun care ne întâmpină de sărbători, avem și un accent lângă bar, lângă vatră, niște blide din cupru tradiționale care aduc acea emoție a artizanalului, știi? Și să ne aduc aminte mereu că ele mereu zboară prin bucătărie și de-aia sunt aici oprite în momentul zborului. Mamă, e cald! Ce vedem aici? V-am învățat cu surprizele în restaurante și noi ne-am învățat să facem lucrurile deosebite. De aceea, noi am venit cu un element cheie când te întâmpini la intrare un cuptor de... Scrie în comentarii câți metri are acest cuptor. Cuptorul, căldura, stai la masă, pizza și nu doar pizza, dar pita și pâinica aia se gătește aici, în inima acestei vatre, pentru că vatra este un element important în cultura noastră. Deci, la mezanin găsești un alt loc super fain. Ce poți face aici? Un botez, să tai moțul cuiva, să faci o petrecere sau o zi de naștere sau să petreci o cină romantică la o masă în care te vei simți ca într-un câmp undeva pe meleagurile românești. Și îți dai seama, lățimea mesei, confortul canapelelor îți permite să te simți destul de important și aici poate să vină masa aia mare, știi, cu jumere, cu mămăliguță, dați aici spiritul ăla nostru, dar tradițional, gustos și o atmosferă foarte caldă. De sus, de aici, de la mezanin, se vede tot dramatismul locației și amploarea investiției care a fost făcută. Mai ales seara, deci cum se face seara aici? Nu ai idee. Aș dori să spun un lucru important care contează pentru orice dezvoltator de restaurant sau cine pornește la drumul restaurantului. Deci nu doar în București și nu doar în Cluj sau orașele importante se întâmplă lucrurile. Hai să ne învățăm să fim turiști la noi acasă, să ne apreciem meleagurile, locațiile, pentru că restaurantele și gastronomia este cartea de vizită a fiecărui popor. De aici pleacă tot, de la interacțiune prin. Așa că tu faci schimbarea. Deci, hai să mâncăm. Am ajuns și la partea cea mai interesantă și captivantă. Wow! În cuptorul ăla de care ți-am vorbit mai devreme, deci este demențial. Ce avem noi aici este un borș. Ce ar fi mai fain în drum când mergi spre București, să te oprești efectiv și să mănânci o ciorbiță. În Chișinău la noi se zicea zamă, dar aici se numește borș de găină. E foarte gustoasă. Mămăliguță, frumos. Apropo, burăturile sunt făcute aici, sunt de casă. Este când de porc, tot de aici, de la ei. De aia e conceptul ăsta, from farm to table. Este despre produsele autentice, locale. Și uite, ai și o mămăliguță aici frumos, așa, gratinată. Și uite, în Râmnicu Sărat poți să găsești o mâncare super tradițională, super gustoasă. Desigur că au un meniu și lucruri care sunt mai exotice, dar sunt mai mult pentru oamenii care sunt din zonă. Dar eu, dacă sunt în drum, stau 2 ore în mașină și mă opresc aici să mănânc, un cârnat cald, fierbinte, sau niște murături făcute de acasă, ca la bunica mea, mai ales astea care erau prin butoaie, care se țin să gătesc, te invit să te oprești când ai șansa. Hanul Poienița, Râmnicu Sărat egal Avo, Avo egal Râmnicu Sărat, este noul punct gastronomic în care tradiția este la ea acasă, toate produsele sunt 100%
din origine locală, gustoase, proaspete, gătite cu dragoste, special pentru tine ca să petreci acea jumătate de oră sau o oră cât te-ai oprit din drumul tău sau ai venit ca o destinație aici, la Ava. Follow, subscribe, like, știi, da? Dacă vrei să mai vezi așa lucruri gustoase. Te felicit cu ocazia venirii sărbătorilor de iarnă. Că sărbătorile de iarnă aduc mai multă căldură, dragoste. Fii lângă familia ta, fii lângă ai tăi, fiți împreună, iubiți-vă. Că sunt timpuri grele și poate vin și mai grele, dar doar cu dragostea și familia putem să trecem peste toate cu brio și Crăciun fericit.